retardații. Alex, cu cine vorbești acolo? Da, aș fă că ăsta e numele serialului. Ce cauți, mă, aici nu mă fac să dau frigul. Nu, mami, nu voiam să cuțin mămăle. Ia, mă. Ce arde? Arde! E, da. Mă, că aia trebuie pus acolo, mă. Aia trebuie pus acolo, că aia e mai bună aici. Tu, asta trebuie pusă, uite, aici, lângă mașina asta, care face vru, vru. De ce e asta? Cred că se ceapă pe lumânare. Cum fac eu să împac pe ăștia? Gata, știu, puține de iubire. Acum zahăr, ca să fie dulce ca un monstru. Sarea, ca să fie ca niște proști. Niște piper, ca să fie iute ca amarul. Acum niște pătrunjel, ca să fie verde ca iarba pe care o fumează Mario. Și acum amestecăm. Mai trebuie un ingredient și de ce păr. A, știu să pun! Ce vin! Hai să bem! Familie, am adus să pun